Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Alban și în acest tutorial vreau să vă prezint câteva informații vorbind despre fructificare la prun. Sunt niște informații față de care eu țin foarte mult pentru că în funcție de aceste cunoștințe avem și rezultate de fructificare. Prunul fructifică pe două tipuri de fructificare. Și în funcție de aceste cunoștințe, de aceste tipuri de fructificare, noi putem să facem anumite tăieri, anumite intervenții. Și haideți să vorbim de unul din ele. Se numește tip de fructificare pe șpur, adică fructifică pe ramuri scurte. Care sunt acele ramuri scurte? Buchetele de mai, care le întâlnim și la cireș. Avem câteva soiuri care fructifică, printre care vă enumăr eu acum Stanley-ul, Anașpetul, sunt mai multe soiuri. Haideți să ne oprim la soiul Stanley să vedem cum arată acest tip de fructificare pe ramuri scurte. Vedeți dumneavoastră? Așa cum am spus, ramurile scurte înseamnă buchete de mai. Uitați, ăsta este un buchet de mai. Vedeți? Deci ăsta e în evoluție în al doilea de an. În primul an este și mai mic. După care el evoluează, adică următoarea etapă, el se dezvoltă în continuare, fie în alt buchet de mai, fie într-o ramură mijlocie, cum este aceasta, vedeți? Sau, tot el poate să evolueze așa, într-o ramificare de buchet de mai, cum este aceasta, vedeți? Mai mulți muguri floriferi și în vârf are un mugure vegetativ. Deci face printr-o ramificare într-un buchet de mai și o ramură mijlocie. Deci și ramura mijlocie fructifică aici la bază și buchetul de mai în jurul lui are muguri florifere. De ce vreau să insist asupra acestui tip de fructificare? Vedeți dumneavoastră cât de aproape este de lemn, de ramura mamă? Fiecare mugure de aici va face 2-3 flori, adică 2-3 prune. Aici, în acest buchet de mai, ar trebui să aibă, după observațiile noastre și după ale dumneavoastră, probabil, va avea 5-6 prune cel puțin în acest buchet de mai. Toate aceste prune n-au cum să se îndepărteze de ramură și vor fi lipite majoritatea lor de ramura mamă. Asta este o ramură tânără. Contactul este mai mic, dar haideți să vedem la o ramură mai bătrână, mai groasă, în schelet, în sinischelet, unde avem buchete de mai în apropierea lemnului aici. Să vedem cum se comportă. Și haideți să ne uităm aici. Vedeți dumneavoastră, buchetul de mai este chiar aproape de lemnul bătrân, de ramura de schelet. Ăsta este pețiorul de la prune care au fost aici. Uitați ăsta aici. Aici avem alt buchet de mai. Vedeți cât de aproape a fost de lemn. Deja aici am avut ceva monilioză. Vedeți, culoarea este altă, nu mai este un verde curat. Este deja un gri închis cenușiu. Deci se formează aici mucegaiul de la monilioză, care se perpetuă și în următorul an. Deci acesta este un buchet de mai care a produs 2 ani la rând, acum a evoluat în alte buchete de mai, vedeți, s-au ramificat și vor face pruni și anul acesta, tot aproape aici. Bun, la fel se întâmplă și aici, uitați, alt exemplu, la fel. A fructificat aici la bază în buchet de mai, după care a evoluat, a ramificat, vedeți? Și tot în zona asta fructifică, adică fructele se vor lipi de lemnul bătrân, de ramura mamă. Uitați aici un caz, clar, aici este buchetul de mai, vedeți? A fructificat, fructul s-a lipit de lemnul mamă. Ce s-a întâmplat aici? Vă spun eu ce s-a întâmplat. Aici s-a format un cep, vedeți? Un cep. Și ca orice cep generează ramuri în zona rămasă. De aici și până aici s-a format alt cep, vedeți? Scurt. De aici și până aici. Și a generat 2 ramuri lungi care au fructificat pe buchete de mai. Deci, a fructificat foarte aproape de ele, s-a îmbolnăvit, a rămas aici ciupercă acum, în zona asta aici, și avem boală și anul acesta, dacă nu reușim să o eradicăm. Așa arată tipul de fructificare pe buchete de mai, adică pe șpur. Haideți să vedem acum alt tip de fructificare, și anume fructificare pe ramuri mijlocii și lungi. Este cu totul și cu totul deosebit. Vedeți dumneavoastră, luăm ramura asta de aici. Vedeți pe lungimea ramurii, nu avem buchete de mai. Deci nu avem elemente șpur, scurte, care să fructifice pe lemn. Nu avem. În continuare avem, noi observați aici, creșteri de ramuri mijlocii. El fructifică pe aceste ramuri, vedeți? Uitați aici, de exemplu, ramura asta este o ramură mijlocie. Și fructifică, uitați aici sunt muguri florifere, 2 muguri florifere și unul vegetativ, aici la fel. Și în continuare aici, uitați, partea asta aici, să o sucim noi așa, vedeți,
aici are 2 muguri floriferi sau unul florifer și unul vegetativ, dar fructifică pe această ramură, vedeți, care este îndepărtată de lemn. De asemenea, hai să ne uităm pe aici, pe lemnul gros. Nu avem, vedeți, aici pe lemnul gros, noi nu avem aici buchete de mai. Nu avem fructe care să lipească de ramura mamă pe lemnul bătrân ca să avem onideoze. Este tipul de fructificare pe ramuri mijlocii și lungi. Ce ați văzut dumneavoastră aici? Sunt ramuri mijlocii, să vă mai arăt încă o dată. Deci asta e o ramură mijlocie, că este de lungime mică, vedeți? Și asta e o ramură lungă. Și ele fructifică mai mult spre bază și mai rar în partea de alungire. Nu fructifică pe vârf. De ce am ținut să vă arăt aceste tipuri de fructificare? În momentul când facem tăieri, există tendința de a face cepi. De ce? Pentru că ați văzut dumneavoastră, ca și informație generală, că la sâmburoase se formează cepi. Așa este. Dar nu mergem pe noțiuni generale, trebuie să mergem să vedem cum se comportă fiecare specie în parte și în cadrul speciei ce tip de fructificare are. Iată, de exemplu, la persic, tipul de fructificare este pe ramură anuală pe toată lungimea ei. Și la prunc putem să spunem la fel. Dar la persic, dacă nu facem tăieri în fiecare an la cep, el se usucă. Sau, dacă nu facem tăieri fiecare an la cep, el evoluează, mai bine zis, din ramura care a fructificat, nu mai fructifică nimic pe ea, crește în continuare altă ramură anuală, aia fructifică, în anul următor altă ramură anuală, dar din ce în ce mai mici. Până ajunge la lungimea asta, face un fruct, iar persicul se usucă tot. În timp ce la specia prun, dacă nu face încep deloc, nu se întâmplă nimic. Deci trebuie să ținem cont, să face diferența între specii și mai ales între tipurile de fructificare. La cais, de altfel, la cais putem să facem și cepi și ramuri lungi. Putem să aplicăm cele două tipuri de tăieri. Unii fructifică mai bine pe tăieri la cep, alte soiuri de cais fructifică mai bine pe ramuri lungi cu ramificații. Deci trebuie să cunoaștem aceste lucruri foarte importante. Haideți să vă arăt ce se întâmplă la persic, ca să tot v-am amintit de acest lucru. Am luat o ramură aici de persic, special ca să vedeți despre ce este vorba. Haideți să vedem ce se întâmplă la persic. La prun am văzut, dacă lăsăm un cep, mai ales dacă are tipul de fructificare pe șpur, adică pe buchete de mai, se face o aglomerație în zona respectivă, căpătăm cu monedioză foarte multă, greu de tratat, îmbolnăvim pomul pe mai mulți ani și așa mai departe. În partea opusă a acestei specii este persic, cum am spus mai înainte. El nu trăiește fără tăieri în fiecare an la cep. De exemplu, așa avem această ramură, vedeți, de aici și până aici, este o ramură de 2 ani. Iar ce vedeți dumneavoastră, toate aceste ramuri, toate care le vedeți aici, sunt ramuri anuale. Cum le cunoaștem? Ramura anuală la persic se știe clar că are muguri pe toată lungimea ei. Pe toată lungimea ei. O parte dintre ei sunt muguri mixti, cum sunt aceștia, vedeți de aici, adică ai 2 muguri floriferi, stânga-dreapta, și pe partea centrală avem un mugure vegetativ. Aceste ramuri fructifică anul acesta. Dacă nu sunt tăiate, și o să vă arăt imediat, ce face? Din vârful lor de aici vor evolua în creștere alte ramuri anuale. Iar partea asta care a fructificat toată, se va degarnisi și nu va avea nici frunzi măcar, nimic. Și vom evolua cu aceste 2 ramuri în partea superioară. Aceste ramuri care vor evolua vor fi mai scurte, nu ca aceasta, ca prima ramură, mai scurte la jumătate. În următorul an, deci în al 3-lea an să spunem, alte ramuri din vârful celor ramurilor vechi vor evolua, tot așa, mai scurte la jumătate. Și în 4-5 ani vom avea o creștere doar atât. Deci 3-4 cm și va face un fruct, după care pomul se usucă complet. Am spus mai înainte că ramura care fructifică, în următorul an, rămâne degarnisită, fără frunze, fără muguri, fără nimic. Așa arată ramura, vedeți? Asta e ramura de anul trecut. A fructificat, și anul acesta nu mai are nimic. În schimb, susține ramuri anuale, cum sunt astea toate. Cum procedăm noi acum? Am spus ce se întâmplă dacă nu facem tăieri la cep. Asta e ramura de 2 ani, astea sunt ramuri anuale. Important este ca noi să facem cepi stânga, dreapta, față de ramura care pleacă pe partea exterioară, ramura principală a noastră. Și scoatem ramurile interioare la inel. Asta
alta nu mai avem, și cele exterioare la fel. Și lăsăm cele stânga-dreapta. Dar nu facem tăieri, nu scoatem aceste ramuri din interior și din exterior, până nu ne asigurăm că avem suficiente ramuri pe laterală. Și facem așa. Facem un cep aici, vedeți, de 10 cm în care să avem 2-3 muguri, să fructifice 2-3 fructe și după aceea să avem și vegetație. Unul mai sus facem aici, în partea cealaltă opusă, da? 2 cepi. Lăsăm aici încă un cep mai sus și ramura asta lăsăm să fructifice, scoatem anticipație și o scurtăm la 60-70 lungime și o lăsăm să fructifice, vedeți? Partea asta exterioară o scoatem la inel și aici, dacă nu avem ramuri foarte multe, o lăsăm pe asta interioară să fructifice și partea exterioară o lăsăm să fructifice. Acum, ce observăm noi aici? Din acești cepi acum la anul, deci în anul acesta, în evoluția lor din primăvară, vom avea ramuri anuale pornite din aceste muguri. De aici vor porni alte ramuri, cum vor fi, exact cum sunt acestea. Și vor fructifica. Deci vom avea aici ramuri care vor fructifica. În anul următor scutăm de aici una la cep, ca să genereze alte 2 ramuri de rod. Și în același timp, cu siguranță vom avea și alte ramuri care pornesc de aici, ramuri noi tinere, pornesc de la baza acestui cep sau de pe lungimea acestei ramuri de 2 ani. Și când apar acele ramuri noi, atunci le scurtăm pe ele la cep și cepul vechi îl vom elimina la inel. Ați văzut acum care e diferența între o tăiere la cep obligatorie și una care este mai puțin obligatorie sau chiar nu are importanță dacă nu o facem la cep. Cu toate că sunt sâmburoase, deci fac parte de aceeași grupă de sâmburoase. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi, sper că v-a venit de folos. Dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, distribuiți. Vă mulțumesc pentru tot, la revedere și succes!